După cum te cunosc, regulamentul presupune că PCRM trebuie să aibă 4 comisii parlamentare. Le-am primit pe aceste 4 comisii. Sunt mai multe întrebări în ceea ce ține de repartizarea și componența numerică a acestor comisii. De exemplu, în Comisia Economie, Buget și Finanțe sunt 13 membri, însă în Comisia Ecologie, dacă nu mă greșesc, sunt 6 sau 7, adică o repartizare neproporțională. Eu consider că Alianța pentru Integrare Europeană a făcut acest lucru pentru a exclude majoritatea din partea PCRM, ca să nu fie majoritate nici într-o comisie. Și el a reușit. Pe cât acesta este de corect, eu consider că nu este corect. Repartizarea comisiilor se decide prin votul majorității în birou și mai departe a deputaților în plenul Parlamentului. Evident că PCRM-ul a propus și ar fi fost logic ca opoziția parlamentară să aibă unele mecanisme de control, cum ar fi economie, buget, Comisia Economie, Buget și Finanțe, cum ar fi, de exemplu, Comisia Securitate, deoarece în legislaturile precedente, atât timp cât PCRM-ul a fost la guvernare, 8 ani, în mare majoritate a cazurilor, Comisia Securitate, de exemplu, era oferită opoziției. Acum, actuala guvernare nu a făcut acest lucru. De ce? Rămâne doar să ne întrebăm pe cât de democratici și cu abordări și standarde europene sunt. Da, unde s-a discutat repartizarea asta și cum s-a făcut? Această repartizare s-a discutat la biroul permanent al Parlamentului. Cu votul majorității din partea Alianței a fost luată decizia. Are legătură ceea ce se întâmplă în ședințele biroului permanent cu faptul că presa nu este admisă la aceste ședințe? Din nou, ceva nou pentru presă, probabil. Cei care se declară cei mai transparenți și democrați nu vă permit să vedeți totuși ce se întâmplă. De ce? Cum credeți? Tocmai din considerentele că cei care sunt la guvernare nu sunt deloc transparenți și nu sunt deloc democrați și nu sunt deloc pro-europeni în afară de doar declarații.